Surioară, surioară, ești floare de primăvară, ești floare de primăvară. Azi mama lacrimi adună când ne vede împreună, când ne vede împreună. Surioară, surioară, ești floare de primăvară, ești floare de primăvară. Azi mama lacrimi adună când ne vede împreună, când ne vede împreună. Limba noastră, felicitări cu această frumoasă zi. Fiecare zi să fie ziua ta și să primești surprize cât mai des. Și de ziua ta, dar și în fiecare zi este un motiv aparte pentru a le spune femeilor frumoase că sunt cele mai speciale și cele mai iubite. Așa este? Da. Exact! Și cu siguranță știi cine ne-a trimis la masa voastră de sărbătoare. Uite așa, unde-i sora noastră? Departe! Mii și mii și mii și mii de kilometri sunt între voi, dar cu inima este alături de tine. Spune că are o singură surioară, cea mai bună, cea mai dulce, cea mai minunată. Și pentru ea să-i aducem un buchețel cu flori colorate și în fiecare floare câte o dulce îmbrățișare. Primește-le, păpușa! Uite așa, colorate, să-ți fie și colorate, să-ți fie și viața. Și mai spunea că aici o să fie și mămica ta. Mamica, vino? Hai, mamica! Vino și tu încoace! Și pentru mamica asta frumoasă, un mare mulțumesc pentru o surioară atât de blândă, gingașă și minunată și un buchețel de flori în semn de mulțumire și pentru dumneavoastră. Primiți-le! Ce avem noi aici, băieții? Mai vreau! Scumpa noastră, pe lângă toate darurile astea frumoase, aici este și un mesaj de felicitare, iar el astăzi pentru tine sună uite așa. Dragă surioară, îți doresc ca această zi să fie una dintre cele mai fericite, iar fericite să fie fiecare zi în parte. Îi mulțumesc sorții și părinților că există în viața mea. Îți doresc ca dragostea și căldura noastră să fie mereu așa de aproape și inimile noastre să bată întotdeauna la unison. Să ne încălzim în momentele mai dificile uneori din viață. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat o soră așa ca tine. Chiar dacă suntem departe, ne despart mii și mii de kilometri, inimile noastre bat una pentru cealaltă. Pentru mine ești cea mai apropiată persoană care întotdeauna mă va ajuta, îmi va da un sfat, iar câteodată pur și simplu îmi va zâmbi și pe suflet îmi va sta mai ușor. Felicitări cu ziua ta de naștere, frumoasa mea surioară! Fie ca toate dorințele tale să devină realitate și să-ți aducă fericire, bucurii și mulți ani înainte. La mulți ani fericiți, plin de sănătate și de succes! Te iubesc mult, scumpa mea, draga mea surioară! De acolo, din depărtare, cele mai calde urări. Și tu ce ai transmis la surioara ta, scumpă? Mulțumesc! Ce pot să-i spun? Când îi dor, că o așteptăm cu mult drag data viitoare, de vreau să fie cu noi. M-am emoționat. Noi tot o iubim și ne dor. Cum crezi? Când vă mai vedeți? Cum va fi posibil? Și să știi că surioara te așteaptă oricând. Vreau să-i spunem un mare mulțumesc acestei femei frumoase care a crescut și educat pe o prințese. Da? Și dragostea una față de cealaltă este în mare parte și datorită dumneavoastră. Le-ați dat o educație frumoasă, bună și bănuiesc că aceste fete au doar cuvinte de mulțumire pentru mama. Și mama e mulțumită de fetele care le are. Ce îi dori mama la această prințesă? Valiușelu, mama te iubește și de grabă neobidiene. Exact. Spunea că ești surioara cea mai mare. Da. De la care bănuiesc că de fiecare dată, în tot timpul surorile mai mari sunt ca un exemplu și de viață și de comportament. De la cine mai lua
și un exemplu, dar și a ciurdic de ceva, o fustiță, un ruj, ce fura aia de la tine? Poate când eram mai mici, da. Da, când eram așa. Așa, da, sigur. Ele... A voi deja gata de acum și acum, cu sistemul corpului suntem diferite. Vă aduceți aminte când erau micuțe? Oi, dar cum, mi-aduc aminte. Mi-aduc aminte cum ele se duceau la școală. Și le trecem drumul, că drumul era în parte și la cărare, ca să nu mașini, de trasa era principală. Și totdeauna, în toată dimineața, eu le trecem. Și vă uitați, și uite cum a trecut timpul și deja și trec și ele, da, deja copiii, da, la, da, școală, da? Da, da. Care este diferența între tine și surioară ca și în ani? Câți? 4 ani. 4 anișoare. Nu-i mare diferența. Le-ați văzut pe amândouă prințese alături, da? Și v-ați bucurat. Iar ele au crescut și v-au adus și băieți, vedem că, da? Da, băieți, băieți. Și una și a doua băieți. Fie nu mai băieți. Fie au avut când era tânăr, acum are nepoțe. Deja băieți. Exact. Băieți. Eu sunt bucuroasă. De ce? Că v-au adus... Băieța. Cu fetea ți-a avut, da? Da. Băieții, cum cântăm noi când este o zi de naștere? La mulți ani. Cântăm la mama? Da. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Și cu toată lumea asta care o mâncat și o băut, și are ce? Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască. Împreună cu această frumoasă fată. 8 ani de grăbuți. Oficial. Oficial. Nu spune de oficial, da. Spune de la universitate de Tarascu cum vă... Da, are 10 ani, când nu mă prinesc stau cu dânsa în bancă. Așa, la universitate până acum, cât ani? Da? Da? Nu vrei să dai de copia, da? Nu, că copiii la mine, da? Dar nu vrei să mă las în bancă să stau. Dar până la urmă s-au permis mai multe. Deci ați făcut cunoștință? În bancă, în bancă, la universitate. Și la, cum se numește acela? Decanat. Universitate. Iată așa. Uite așa. Și cum sunt 10 ani alături de Ules? Trebuie să atât, dar pentru mine e repede, eu nu-s acasă pe urmă. Pentru mine e repede. La făcuța, da? Dar sunt ani frumoși? Da. Dacă a trecut repede, înseamnă că a trăit foarte bine, Ulesea. Când sunt greutăți, atunci se zice că e mai greu, dar când e foarte repede, înseamnă că e foarte bine. Simte lângă tine. Așa să vă vedem toată viața, umăr la umăr, chiar dacă mai plecați unul într-o parte și unul în cealaltă, că așa este viața, mă rog, la... Vă străduiți, bănuiesc, și voi pentru prichindeii voștri frumușei, dar să vă iubiți atunci când vă vedeți și de fiecare dată să se găsească în jurul vostru care să vă strige. Amar! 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 Bravo! La mulți, mulți! La mulți, mulți ani și toți fericiți! Surioară, surioară, ești floare de primăvară, ești floare de primăvară. Azi mama lacrimi adună când ne vezi.